Bună seara! Bună seara! Iertare că amânăm licheamă. Este multu zori până îndreaptem legătura de București până Tirana. Ne luăm 2 minute să îndrețem tutii astea. Hărioși că vă vedem. Hărios că te avem tu moabeta armânească tora seara Costica Poci de Tirana în dreptul live pe Facebook. Multi hiritimati înclinăciui la toți mutritoria noștri. Le spunem că poți bagă întrebări sum live-ul ți este tora data în dreptul pe Facebook și cam atu bitisita moabetiei Maria Cucliciu, care este și ații de adun cu noi, va ne ajută să ne spună ție întrebări aveți și va să apândăsim la este întrebări cam cât tu bitisită. Costica Poci. Timușata limbă vârșirătească, graiul vârșirătescu, iertare că eu nu pot zic cu așiții, așiții cum zvărăște tine, ahât dulții, ți o să ne zici doar seara. Bine li desej, bună seara la toți, rămâni armâni de toată Duneaua. Est mult hăros ți mi-a climaș la istă moabete armânească și tot ne hărăsim când avem moabete cu soți, soia, armâni de toată Balcanul și Manclo. Limba mea este fâșorotească, ma mi cheamă misticată. Misticarea este tot namușată. Așa este. Spune-mi cheamă în dau lucri titini, titai fata, eu te amintași, ți-a dar tora? Tora, prota mine este român, cum zicem noi, pe dialectul nostru fâșorotesc. Ei de la Pumea Poci, himună soi curățătină cu frașă. Am avut mulți oameni cu acest nume. Im soi mari. Soi mari de ugeac. De ugeac. Him avem soi ații tu arbănăși, tu grec, tu lavă, tu știi că tu diaspora acolo la voi are fudită de la soia noastră, tu Italia avem aflată. Și șmanclo, noi răzătina noastră este de frașări, de Hora Zavaleane, așa ne are zis păpăni. Dar de acolo, cum vine rătirolă, tu polimni, tu când vine Turție, cum zicea păpăni, fuziră mahima, tu not, tu Hora Paliu Hoare zicea, era tu munti de Acnandia de frașă, tu sinurile de ază. Ce va zic că este nume Palio? Paliu Hoare zicea Hoara ța vechea, pe limba greacă. Ața era Hoara vechea, dar de acolo dusără tu migideiți, este Kefalovre sau numai de ază. Avem soi mari, de poceni, de mulțimileții de dă cazul Migidoni. Himună parte de fășăroți ne dăc Migidoni. Aici nu avem alții și da suțin de ani, ține dăc Migidoni, fășăroți. Dar una parte de stripatul anel vine Migide, vine doar bănășii, că zicem bana lor de ascuns era business-ul de ascuns, îmburia de ascuns era coile. Coile. Și bana era legată cu oile, cum zic. Duțea de Migide, Toamari, Saranda, de Azii, Toamara de Ion, de Ion, tu Migide, aici era calea. Și smutară tot na tu Saranda, tu Hoara de Conispuli, dapoi a Zara, Scara, ți sunt hoarele, eu pot să af pocini, cum zice, de soa noastră. Minim m-am întai curceau, acolo m-am întai curceau, crescut curceau până la 13 de ani și dapoi ne mutăm Tirana. Acurhim bana Tirana și avem tora 16 de ani Tirana. Ți bănăm avem crescută ca fumei minga mamut.
Și aici este istoria scurtă a lui Soiania, cum zici. Ți-a dat tora, ți lucru a dat tora, că noi ne știm de vreo, nu știu, 16 de ani, așa? De acând avem și mai mulți, ne știm. Ora mini lucrez cu sectorul privat, cu emburuții oarea cu hită apniu. Este un embur legat cu mașinile, cu amaxile. Și mine mă duc mai larg aici emburuții, avem toți de adun și vedem sânzele nou to business. Și ai tine doi ficiuriți? Mine am un ficior și una fiată. Ficiorul se cheamă Andrei și fiata Helia. Avem alepți în nume, nu cheamă cu istoria așa și sunt niți. Se bănează. Vă aduc harau. Ne spusești că am dau zboare de păpânia tăi și mi-aduc aminte că mi-ai zis unoară un permis, ți l-a răspuns paplu a tău. Poți nu-l zici iara? Pot. Stidzăc prota și prota, noi crescum cu istoriile a păpăinilor, ți era ca primite. Ei nu ne spunea primit. Cum zic, ne spunea bana lor, de noi, nici era ca primit. Ca tu permite. Crescui cu ceau să bă, eram la cel măcălă, eram goală noi fumei de rămâni, nu aveam alți. Mai acasă noi zburam tot în armânește. Și cu papul și maia azi, mine nu pot zbură asta altă limbă, maș pe limba noastră. Și tot când ne spunea istoriile, noi ne-a spărat ca primit. Unde este mamușatele era un istorie de la stripa Poaniel. Când era tinul, avea dusă, era Iara și era la Mara Dion, Ninga Xamil. Samil. Are multe bilocuri mușate acolo. Ai mult avzătă. Marginea țea de Amaria este mult avzătă, tora. Mult avzătă este. Și când când păștea oile, trecu în țu, tau țările, toate biloc, și zua între ele, când se sculă de somn, vizutul amare ună ca, s-o priduțem pe armânești ca, ațel pe subțeț era ceva de cald, de amare, cum zicem, mață lui îi se aspără ca una fiată mușată, ți ieșă de amare. Poate avea gândită soarele. Pitica Pescu. Pitica Pescu. Iată de pește, zicem. El șugutis de viața s-o cățat. Intră tu amare și dedi ma nu pătu. Așteptă dădea cu să se șa înapoi și nu ieșă. Aici este permisul acel scurtul. Ne spunea păpănima, dar avem multe istorii de la păpăni. Și tora le aducem aminte. Sunt toate de mari simasii din noi. Să aducem ninte ața ținara lăsată. Cum limba și toate istoriile le avem toate lăsate mași cu limba, cu gura, ceva cu scritură până tora. Are și scritură. Are, mă zic, tu fumei noi. Ați alit fumei. Permite de fumei, așa este. Scritura are dinie, și de 100 de ani, noi, mă zic, istoriile de fumei. Istoriile de fumei, așa este. Asta drăm ne cheamă copus șauații, ta să le ținem și astea să le îngrăpsim iuva. Astea mărtii să chiar toate este mușutețile avem de la păpăi. Costica, noi ne cunoscum anul 2006, când tu tine erai nica mult tineri, așa și tu atunci erai mult mai tineri. Și îmi pare că aveai venit, era un proiect cu tineri armâni, dit mai multe Vasilii, Andreptu Ații. Îmi pare că era și fratele tău cu tine. Era fratele Daniel, Nicolin, noi fiind 3 frați, Nicolin, mine, Costica și Panaiot Nico. Zbânează. Așa că noi ne cunoscum tu actare
oară, când eram de adun un proiectul cu tineri armâni mai multe Vasilii. Și nu știu, nu m-aș cătini, am tot și tolanti proiecti andale andreapsim cu tineri armâni, eu armaș tot na ciudosită de tinerii de arbinușii. Și vă să spun că voi toți știați să zburâți multe limbi. Știați să zburâți italiană, zburați arbinușeaști, armâneaști, gârțeaști, anglicheaști și noi toți eram așa ciudosiți, treații, tineri, țigioi sunt și dalihia timini era una mare ciudii și tot n-am utream așiții cu zilini am la voi și mi hârseam mult anda vă vedeam așiții și vă vedeam și așa am plin de bană și oameni care vor să arățiva tu bana lor și îți dea este lucru numai știu ocli, știu zburare, știu cum purta ticlua lor. De toțea oară, tini apoi a hurhiș calea asta cu proiecte de tineri armâni. Să spui niheamă cum fo a hurhita, cum a îndreapsit acolo Consiliul a Tinerilor Armâni și ți proiecte aveți adrată. Haristopi parasta sera ți adevărat de tineri armâni, dar ți era prota oară ți noi ne adunăm și dar ich este tu mintea mea, minduiesc cum eram atât mulți armâni, nu ne cunoșteam, deci de prota ți ne adunăm, ne fețăm ca frați. Și aici tu vezi, eu ți dau, când aduni un armân, tu duneau, eu ți dau și de una oră te faci frați cu el. Este ca parte de femeie, o vem. Nu știu, poate este caracteristica mileților, ți sunt niște amâniți. Ca noi. Era prota oară ți noi ne adunăm, era unii 6, un proiect organizat de la voi, de tine, de Florentina. Și noi eram în pare de 6-7 de arvenușii, eram de Curtau și de Tirana, de adun. Acum adunăm mulți tineri de grec, de macedonii și de România, nu țin minte dacă avea de Sârbii, mă nu. Avea de Sârbii, avea un ficior de... Era un ficior, țin minte. Și era prota oară, noi eram partid cu o organizare este soi, cum zice, cu workshop-uri, cu ceva metodologie europeană de tinere. Acolo era hurhita, noi, vizumții voi aderat acolo, această mână și ni cârtii, cum zice, ni cârtii te buneață, nu te rocheață. Și noi putem cu opțiunile ce avem azi doar bună și cu un alant putem ceva și noi nu să o lăsăm așa. De acolo a avut curhita Consiliul a Tinerilor Armâni din Arbănășii. Eu avem mult exchange, dedăm șlom, cum zic, pe armânești, cu tineri. Tare luare de tineri. Toate workshop-uri. Cu tineri armâni din grec, din macedonii, din romanii. Și tot ajutam un alant cu idei, cu ceva organizare, cu ceva cu proiectele în aliții așa. An de an noi ahurhim să luăm parte cu evenimente ce era mai internaționale, cu nivel european. Și ahurhim să organizăm, avem organizată 3-4 proiecte cu Arbănăcia este an, de manițele cu 30 de oameni și până la 100 de oameni tineri de toată Europa, de toate minoritățile ce sunt în Europa azi. Ați avut când o foau? 3 ani? E mai mult oare? 4? 6 ani era. Mamara. Era cam aproape. Așa-ți vedem a Fudzirani. Poate de corona ți eram aici. Îți vedem aproape, mai era, dar aici ne dau niște sprațele, seminarul mai mare ți noi organizăm. Era 100 de tineri ce era parte de toată Europa și
κάθε an este seminarii organizații de la IEN, Youth of European Nationalities. Va să zburăm Și noi partea acolo, caracteristica lor seminare este ți veți de aproape tu ca ficrat cum lucrează tinerii, ți sunt parte tu unul comunicat, minoritate, în afară și ca mai mică, noastră. Vezi cum lucrează tinerii de toată Europa și poate ia experiența și o duci acolo la casa ta, la fara, și cum sneagă lucrul maninte să-i limba identitatea și arăzile, adețile. Ei urnechii de la ei, cum să dar știni lucruri, te atau fară, tu idea idei ca sneagă lucrurile ca magini. Cam asta este ideea și ea își da, este. Tine erai prezidentul, așa? Tu ai hurchit cât chiro fuși prezidentul la Consiliul Ateniilor? Foarte mulți ani. Mai mult era un post onorific, cum zic, că toți de adun nu aveam. Eram toți de adun și luam apofa și organizare, eram în pare cu Zichela la Armăi nu-ți poate altă soi. Toți de adun nu poate să ascultă unde alanță de unde. Nu, primii întrebare zic că latina nu știm au zis fix cum este, dar noi așa lucrăm. Noi armânia, him toți de adun, tot este un să nasă niheamă și... Așa, niheamă ca ascureat. Nu-i cârtească lanță. Dar era ani, noi trecum mult ghini și avem multă activitate. Mai mult pe nivel internațional și pe local. Zburăștii este un nivel internațional și dalihia vreau să ajungem cu moabeta șaua, că este Consiliul Atinilor Armâni de acolo de Arbeniușii, cum și Consiliul Atinilor Armâni de România, intrarea de apoi a TUIEN, care este o organizație mult mare pe nivel european, Youth of European Nationalities, tinerii naționalităților din Europa. Și numai că intrat acolo, am avut și un test cam înaltă, cum în seara niște organizații, după mulți ani, tu chiri că e un tiner Johnny, ți poate să dar lucru și să ne spui niheam ți adraștini acolo cum era lucrul la IEN. La IEN noi acuhim țasăram partii de la 2007. Era una chimare de la Consiliul Atinilor Armâni din România. Asta era prota oară. Noi era parte, acolo vizum cum tinerii de toată Europa s-a adunat. Aici era prota idee. Și aici tinerii aderat cu cafea fara lor. Și cum aici tineri lucra, cum aici tineri aducea minte lucruri de cafea fară, de limba, cafea avea caracteristicile a lor, cafea avea identitatea a lor și cafea era parte tu kratul iubăna, cum și noi him. Și cafea ahoria de fara lui, lucra și de kratul iubăna. Ai văzut acolo TUIEN, actorii popului, farii, ca a noastră, ți-și aduc cu a noastră, sunt așa răspândiți tu mai multe bătălii. Nu își dau, mai era mai multe de unul își dau și un afară ți s-a apropiat mai mult de noi, era friziani, se bânează tu Netherlands, tu Germania și tu Danemarca. Aici s-a ducea cheamă mai aproape ca soi de mileti, ți era răspândiți. Alții s-a ducea ca noi era reto-romaniți, era romanși. Este un mileti tu... Zbură Andreea, o așa, stăm mână de ei, că zburăm cu Andreea de Zurich. Este un mileti ți bânează tu elvetis, este unul de 4 mileti ți
de adun a dar Elveția de azi, cum zici, identitatea elvetică de azi. Ei să aduc niște mai aproape cu noi de limba ți-spurăstă. Limba noastră este o limbă latină, să știi, nu este mini țiudzăc, mai țiudzăc, ațeții sunt istoriani și filologi și toți specialiștii sunt tu aici câmp. Avea o caracteristică, limba lor avea influența de limba germană. Limba noastră are influența de limba greacă, limba arabineză. Limba multe, noi știm cam avuți. Ok. Balcanul, să știți, este mai avut o identitate. Deci, noi tot ne vedeam acolo, na pruchea și cum țin alergat, aveam de adun idea și poate zvețeam de un alt. Și acolo după ani ajungi mă lepși de la un asamblee în vicepreședinte lucrurile dinăuntru ale organizației și finanțele, eu vățai și văzui mai ahândos cum lucrează Europa cu proiectul și andrupaște Europa azi, ți prioritatea. Eu putea să duc armânul la părat. La acord, dar și mistrați. Vrea de cum ia siluguri, acum părați. Ți-aș veți cu lupa, cum ți șarbi, ți adară. Dar n-aș învăța mult. Dar și după ani ți-a avut experiența cu el, era ora tu bitisită, tu dau niște sprațele, organizăm seminarul Durăs, alepsăm Durăs, ți spuneam la europenii, ninga mare, spuneați mughine. Cred care fu naima mare, cam de simasii proiectul ți l-am tripsești, pistipsesc cu tu vasi aranjor. Aici era de 100 șmădiș, alepsăm dur. Noi vreau să alepzeam curceaua, ca ța este, cum zic azi, că să bă lui Ioare mai mulți armâni, tu că să bă. Infrastructura tu ar bine și toate ani nu ne dădea opțiunea noi să alepzeam curceaua și ca ța alepsăm dură și era ninga aproape de aeroportul și de toate noi vreau să ajungeam. E că lipsează de mai multe Vasilii. Asta este și era o stămână de mult lucru și de mult bun rezultate, ți ajungem tu fund și tu ți-era hărăsit și tu ți aveam tu obiectivele ajungem. Eram un parei mare de rămâni de arbănășii cu tine. Care te ajuta mai mult de ei? Înapoi eram de adun, nu era că mine eram tu în cap. Care era de adun cu tine? Era Zichele Anjara, era Cristina Anjara, era Elena Anjara, Nicolin Poci, era Mariu Poci, Mariza Nare, ți sunt mai tineri, era Maria Sunghergi. Avem un parei mare, era Iorgi Belo, este un cântător mult bun, ce avem noi tineri. Dar aici ne eram un parei, să nu agreșesc, vărtora ma șar mâine dit România, n-ajutară mult cu Steriu, Stamul. Steriu, ja. Eu vine, era mai prezent și n-ajută ninga mai mult. Era Angel Nicolo, dit Macedonii, dit știp. Și dar aici noi vrei să spun ceva, tot dacă noi Armânia avem organizată ceva, noi tineri din Balcan, ca nu ne ajuta ninga mai mult, că tot ne-a spărat când era ceva organizat în noi. Era numai noastră acolo. Vreau să sculam numai în Diana, și ca un puțin popea juca, ninga mai mult, nu gol ca
participant acum, și ca Ca om organizator. ți ia parte la una, da, mă seama, și ca te duceai ca tu lucru acolo, Ca tu lucru. te Și adun cu dar alângeri. era tu fund când bitesea, aduceai ceva ca erai mult umplut, cum zăți, s-a dărut un lucru mult bun și bitesei mult bun cum noi vreau. Și pisipsesc că stuinitor când s-a îndragă lucrurile tora cu COVID-ul, cu corona, ți la guti, tută duneaua, pisipsesc că lucru și-am elpida ți lucru va simnă înapoi și vrea să și asta este lucru de adun tot sarmănit în Balcan. Toți tinerii. Ne întreabă tora Gianina Constantin, tora care este prezidentul la ien și des este tot vrarmân. Știu mine, presidentul la ien este... Nu la ien, la voi, la tinerii armâni de Arbinușii. Da, la noi este Cristina Angeara, tora. Cristina Angeara. Este una armână și una armână multă joană. Multă joană și ea este vicepresident la ien, tora, ați spun. Vicepresident la ien, Alihia. Și dar Cristina este multă joană, este multă la proiecte și la istoria are mult șteari că paralel cu aici lucrează și cu proiecte, ți are legătură cu mai largul, nu mai știi armâni. Tu lucrul ei de Cafizu lucrează tot acest domenii cu proiecte și atunci are acățată multe șteari te tu lucru. Tu ați și aminti din doi tineri mișați, tineri Tanami, îi cunoștem toți. Și voi să te întreb, tu ai tu chiro, slab, ți bânăm, care este catastase acolo cu tinerii și cum puteți vă adunați, nu puteți, ți aveți tu minte să adrați pe anclo. Tora chirolul este ți oameni nu mă să adună goală pe virtual, ți va pe greri pe telefon, ți va adunare cu puțini oameni. Și pisipsem că lucrul va se dragă și înapoi o să avem locul de adunare și de lucrare aici cu poții toți avem. Pisipsesc că chit sabă armâni rămâni tirana, tot n-va sabă țiva un lucru, un lucru, ți usimnă unoară prea gale, unoară mai cântroară, mai usimnă. Aici să pisipsesc. Trăninte, nu are câtă eu. Asta este de masima. Tot așteptăm ța slișuradă, ne cheamă chirolul și noi strângem minte, asta este. Așa este. Poți să întreb tora care este catastisia acolo cu armânii? Arbinușii. Tora nu este vără, cum zici, cu chirolul țihim, situația nu este șahtând bună. Himni cheamă ca gudiți, cum zăgă. Nu mă așa armâni, ma toată duneaua, așa este. Duneaua e. Tora ți zburăm, noi Arbinușii avem 2 ani. Mi se pare că luăm status de minoritate etnică, să vați are problemele și buneții de aia. Mine personal, ca Costiga, o ved mai mult ca problem ază cu Arbinușii. Nu era chirolul din noi să-și luăm aici status. Și poate zic că mine o ved că armânii și rămâni, tu Arbinușii și tu grec sunt domni. Nu poate să vezi ca ceva xiană. Și minduera tu Balcan, când a unui zăți minoritate, îți vede ca xen. Este minduera tu Balcan de azi. Nu era locul
pregătiți a noi să neama este de luce, minoritate. Este E vai Turlia numai tu care foi îngrăpsită, vai nu era ți-a oidisită, e acolo nu are alte culai. Nu este udosită că azi noi tu ar și himă cunoscuți ca a români. Tu limba oficială și tu cărțile oficiale dit arbelșim. Ar bine și cum vă zic avau? Ar bine și anau tot ne-ar zăcă vlah. Ți va zăcă. Vlah din noi este un exonim, un nume ține gres alanță. Armân și rămân este un nume ține noi igrim asemenea noastră. Așa ne zățem pe limba noastră. Și tu ca să ai grece, îi zic elines. Zic tu limba greacă, elines, cealaltă îi zic greeks. E grecs, e ceva altă. Ar bine și tu limba lor zic șiptar. Tu limba engleză zic albanian. Nu este izbor și nu avea cât să izbor a român și băgatul ar bine și ti armâni. Ța parte se vrea să folosească zborul a român, are ceva de propagandă dinapoi, ascuntă. Nu este șahtând păstrită, cum zici, că limba a român, zborul, să-mi iertați, a român are luată divagant. Pe limba germană a român nu se apreduce doar bănășește a român. Că tu limba arbineasă, un român, cum e limba imucanții ziceți voi, tu romanii, zic român. Și are măstăcare a român cu român. Și când o av de un, ziceți este idea. Și aici vrea să ajungă azi cu propaganda ale romaniții. Nu nezi tu că rolul de azi ți noi tineri de acolo să o apă tu mintea, este propagandă, mai este. Acolo ești, nu poate să o alățim. Vrața să unificează a român cu român, doar și să cheamă ca minoritate românoase. Să vați nu țăni locul. Nu nezi dip și nu țăni locul. Și păpănia noci cu șteare și nișteare, are am folosit de ța săna istă, rămânamea ți noi avem. Și nu poate să dădem scloțul noi azi și dățem him români. Și nu acață tu fara istă, fara rămânoață tu ar bine și nu aproape istă. Știi, v-ați vedem, vai chirolul va aleagă cam aghini lucrurile și vai mea, și cum hiți voi tineri, cam discliși, cam știți mai multe lucruri, ți au legătură și cu drepturile omului și cu toate acele nomuri ți sunt și la nivel european, internațional, poate voi puteți să adrați lucrurile și bă cam bunii. Se zic ceva, noi și voi, nu avem ananchite nume și de cărți de la Cratul. Noi avem ananchite lucru, tia dară Cratul pe noi. Acolo numărul a rămâne umple criteriul ți-am, noi vrem zicem să ținem limba. Hai să aflăm cum să ținem limba. Că noi avem tihea, mine avut tihea, ți crescui cu păpânia acasă. Ca mulți, ca mine. Și limba învățată de la păpâni și de la prinți. Maunții nu cresc, știi, cu păpânia, cum o să viață limba? Nu are. Noi nu avem ananghi nici de politică, nici de propagandă, nici să vad. Noi vrem cum o să ținem aici, ce noi avem. Averea noastră, cum poate să ținem? Nu aflăm talii de aici, nu altceva, dar poate sunt toate lia vintul și trec. Și doi oameni poate ia ceva, dar nu este ținerea lui identitate.
Așa este, Costica. Vas vedem vas, cum vas întreagă lucrurile, știi noi. Întreabă Vanghel Contis, întreabă tu ții an fuzir de frășari. Mas știi. Vangheliță, noi de frașări, cum n-are ză să papu, și cum avem, mine tot am chefiții, istoria ține spunea pe pănie, slivet pe cărți, n-a aflu ceva, cu referența, ceva, ța schibă darihna și nu goală pe păini. Și una carte mult disimasi și mult avut în nuntă este cartea Armânia și diaspora, e pe limba anglicăște Vlah, sunt metropoli, sunt diaspora de Asterios Cupudis. Este una carte, eu pot să aflu mult referenții și ceva, nu maș un zbor, mai este ceva scărată și armasă acolo. La este carte mine am că cântată-ți armânii, tu frașer era 100 de armâni. Frașer și Colonia ți zăcașă. Tața și una parte de armâni, de rămâni, de armâni se cheamă coloniați. Spuneți era dit Colonia, vânător dit Colonia. Și acolo zățiți cu la anii 1600-700 aproape, avut sculare de un preftu Dionis, ce este azi și Aiu Dionis de Tenănă, de Tianina. Și Armâniul Andrupara este preftu, ți-a sculat contra amirării turțească asumsna. Aici asculare scălcă amiria asumsna și Armânia s-a răspândiră. Și papu ziceați noi rățitină avem de frașăra și avem puțită 300-400 de ani mai înainte. Așa o avea lăsat zborul de băr. Miniu cântaia este acolo și am cântat-o și una carte altă de un armând dit Curca, aproape de Bolos. Acolo ziceați una soie tot ce era dit frașării. Gagi, poți, fudziră și o spunea este istoria cum fudziră, era ceva lăsată de păpăni. Și de la 3 izburitora, avzații noi eram dit frașă și fudzim niti de 300-400 de ani, ca eu știi exact cum era. Și sigura știu că duseră migidei, sfeții Hora migidei și alții își dau suțiți de ani, hintul dit migidei. Mai istoria nu a greșit, bravo. Avem și nica una întrebare de la Dimitri Parascos, de Veria, zice așa. Cara poți să zici ne scânti zboară, te diaforeaua ți avur toarbinușii armânii dit munță, cu armânii ți bănatul că să bați. Tanas meditu cartea Socrat Boba, păgășa este videare tra armânii acolo. Avură legătură un cu alantul când intrară tu că să bați. Tora, Arihina ți avea două părți de armânii, era armânii ți dzăc armâni, unul de aforau și noi ți-am rămâni. Asta ți-am văzut în mine curceau, poate care își de aforau asta. Aici, armânie, noi ți-am rămâni de-al loc. Ți va zic că rămâni, noi aflăm toarbele și când vinem dit grec. Și noi, era una parte mare și cu modestiu zic, noi ți num limba mai largă și adeții. Noi rămâni de munți din zățealați. Ni zățea rămâni de munți că eram aceea fundul ți num emburia cu oi. Și noi rămâni de munți zățea acolo a Socrat Buba la cartea n-am smedit și vreți zic dau zboare de este carte este una carte mult desimasit din noi. Ahoria ti armânami mașca carte. Are unul mușuteață Ahoria. Este ceva cu magie, nu? Poate să zic mine este lucru, așa este.
Și bravo, ți avem Catanas și pisipsesc mai mult savdagă și noi le vedem și le cântăm istoria noastră. Tora să ne turnăm înapoi la întrebarea domnul Parasco. Ți știu mine rămâne la 1956, 60, șmani, 70, 30 și ne cheamă a că țară lucrurile la căsăbăt și la hoarele. Eu la hoare de Arbăneș și eu la hoare dit notul dit Arbăneșii, ca scara, comunism, aici nu va să că noi nu aveam hoarele noastre. Aici era momentul, tu anti noi acățăm hoarele de Arbăneș. Eu dusăm și cu proară casele și avdăgară fumea, taipa, aici lucru acăță, aici 60, 70, 80 de ani. Era un diaforau atât mari, anamisa de este parei de armânții bănatul hoară și ațeții bănatul că se bă, nu s-a misticau, ei care era nuria. Diaforau avea cu limonară, cu dialect. Altă diaforau avea și cu adeți, ca cum are și gramul steaniu cu făcerote, aici de diaforau era. Darihinații mulți armăni dialogul, țeratul, să băt și par, o vea lăsată limba. Nu ținea limba cu perifanii așa cum o țineam noi. Și aici nu vreți să zic să se adjuducați. Dar mai arată vații este șază. Noi rămâne migidoni și coloniați, îi rămâne de munții, ne zățea tu limba de casă zuă, nu poate să mânduim ți un auși tueta popenilor și nu grastă limba armână. Te amartii, aici tu la armânii dialog cu armâneșii. Nu poate să mânduiesc un om tu limba, tu eta tate și aliate, nu știi limba alitate. Aici era un diaforau mare. Tot a avut un istoric, una tragedie mare, tu armâni, tu rămâni mulțimi de noi, nici doi și fărsăroți, era mulți agudiți tu la comunismul. Ni zățeații voi, mai mulți sunt băgați de cum era cerul asumționea dată scăpătată, comunismul și democrația, ducești și ni dățea hiți băgați de la greți, de la americani, nu cânțează când cânța țelii de la securitatea, asfaltația era tu arbănășii asumțăna. Și dar aici ne era micheamă vizut ca nu cu biografia bună te ațelchero. Și avut agudere mult. Și avea diaforau, avea, eu măstăcam, era un chirol nu bun, era chirol, paiu chirol, cum zicea. Păpăne și eu, mai mult îi părță armânii tu armânii că îi băgă de adun. Viorel Crăciun. Era o strategie de părțare, tu armâname, nu se știți avut ascundă dinapoi. Așa este, ca nu ară, nu vă le aflăm tuti dohili. Viorel Crăciun ne întreabă, să aibă maș armâni fără și roți arbinușii, sunt și alte turli de armâni, să știi câți armâni are tu cărți și câți sunt tu de alehia acolo. Tu arbinușii are armâni fără și roți, are pleasoți, curceauții sunt de plasa, mașei fără și roți sunt, arma mult ața identitatea ca pleasoți. Cum zicem și noi, migidoni, mai mult ne identificăm cu migidea că cu frașări, că ne cheamă mai largul. Ei are moscopolianții, zicem, dit Moscopole, are și dit Grabova,
ți acasă școarele au legat de Grabova, dar pare muzicar, ți sunt de muzicești, ți sunt mai multe și ți sunt ațeți ori greșată și ori lăsată mai mult limba așa de ea. Ațeți sunt mai multe, tu ori bănășează, ați vidzăc ceva, ți rămâne migidoni și culuniați, sunt ațeți azi, sunt a rămâna mea cu vrare și cu nu vrare, cu știre și cu nu știrea lor. Doar până și de la limbă, de la deț și de toate ți are legătură cu armâna mea. Și ta n-ați mediții de se și este un din noi, de Migidoni, de Migidei. Câți armâni are Toraclo, să știi? Cât sunt tu cărți, cât sunt tu Dalihia? Tu cărți sunt mult puțin, la dau niun sprații de a avut un census, a doar și a revenit rada de censusul în autora. Noi, ca Consiliul Atinul Armâni și cu toate Consiliul Armânilor din Balcan, scărăm una carte de protestă că era un census mult fictiv. Nu era un census... Știm cum stați șaua. Ți darihi în avra scutea, ți era. Mai era un census, ți agudea identitatea al omului. Noi o scărăm aici carte, o dusă până la Consiliul Europei. Censusul nu are scoasă mult puțin, dar noi cu ațații știm și cu proiecțiunile ți avem, ți-țem ce toarbele și sunt mai mult de 500 de armări, ți-țem. Văr census ca organizate, noi nu avem aderată, să avem ceva științific provat, cum zici, cu provați, noi avem scărat tot aici oameni, ma cu proiecțiunile ți avem faptă și cu censusul ți faptă tu ce rolul al comunismului. Ți oameni era mai gudiți și de ți him armăni, him creștini, fără aguderi, cu acel proiecțiune de ți him ți subdini, doar și ti vreți să ți mult de aici ți subdiniare cu ziță. Dar beneficiare emigrată, eu sunt totul Europa și aici este ceva, ți noi nu ajută, ți nu him tu de adun, cum eram. Costic, ați zburât și de Arăți, de Adeț, țin minte că a avut și un nuntă mult umșat, nu știu câte zile ținu, a năspuintinii. Și ați știu că tot erau îndau mobesti legate de nunta fărșiroților, de Adăț lițileau, și ați mulți spun că la nunta fărșirotească nu îți bagă hlambură. Eu când aduc aminte la tinera nuntă că vizui vreo 3 hlamburi, Dalihia când nu a jucat în cor, nu vizuia este lucru, dar o vizui că era băgat iuva la casă acolo. Poate să ne spune o lucruri, cum e categoria. Nuntile la rămâni, la noi, rămâni de mulți, dăsești, dăsești anați medii la Migidoni, la Coloniați, că ania nu i-a răsește mult, aici de număr rămâni de mulți, dar ina zăc. Mai este ceva tu istoria noastră, că mult puțin tu istoria noastră, că mas veța eta noastră, aveam parele noastre, Frașăr, Migidea, și multe ori, Moscopolea, și multe ori. Tora să turăm la nuntă, mine țin minte din mic, când eram mai mulți rămâni de adun Curceaua, nuntele țineau în stămână. Și ahurhea și bitesea de mânăca. Era cu tâmpinii, cu beri, cu adeți, cu paia, duceam paia, luăm paia, luăm viasta, avea mult adeți avut, i-a spus martiți, tora numai se țin. Sunt modernizate, mi cheamă nunțile. Mine la nunta mea, ciugutița era chit rămână înapoi cu suțata, cu toți oamenii, să tinisim locul, soia, soție, ne ciugutim schima, cum him noi, armânii, cosmopoliți, așa him noi. Sliturăm
flamura, la flamura ți zicem noi zicem flamura, noi fârșăroți în Migidoși Puluneați. Mini nu dzăcți este așa, ma țini dzăsără papu și maia. Aici te vrei zic. Noi flamura o adărăm joi, ți se cheamă surțelile. Es tutti muierile ali soi, neg tu munti ți-as facă surțelile. Stai lemnul, nu știi, lemnul ali flamurii, cu cântare, tot cu cântare, își fac 3 flamuri. Una albă, una roșă și una galană. Țisima seara este flamuri. Maia ne-a rizăsă, când m-am întrebat. Alba vrea să zică Irinii, pis. Irinii. Roșa este vrara toameni. Știu pe canal, granbolul, știi asta. Și galana este buiaua ale bisericii, ale creștinitatei, ți rază. Aici este 3 flamuri adăra rămâne și li băgatul casă. Minte, tu ușa de casă, eu ți-va tu balconează. Eu pe balconi, așa ți-n minte că pe balcon. Legată, flamura are un mer. Are băgat un mer. Si masia al merul mine nu știu, este pomul, protul pom, ți schiră tu Evangel, tu Biblia, cum îi zic. Vanghei. Tu Vanghei. Pisipsesi a țarii, si masia al merul. Nu știi, nu am întrebat și m-a cu minduera nea, zic ațaia. Și lega lănă acolo. Lănă au legatul sum merul, nu știi, și aici nu știți si masia are, dar prota si masia era alba tirini, galana ti Galana zici ti nirlă, ti buiaua de la mare? Nu, ti yellow. Yellow, galbenă. Galbenă, smierț. Să-și galana, smierț este galbenă. Galbenă, că nu ne întrebam vreau ce vrei să zici cu galană. Eu am galbenă și zici galana. Este albă, a roșii și galbenă. Galbina este creștinitatea, este flamura de biserică. Așa ne-a zis Maia, când am preparat în minte de ea. Și noi, nu jucăm cu flamură. Noi avem corul, ți cafi o hruhești în unul, și după ne ți cafi un disoi, ți scoati viața în corță. Să joacă cu viața și cu grandul. Era o nuntă mult îmșată arhundească, știți, ducea vrearea și haraua de la toți oamenii ți era acolo de adun cu voi. Tot care mi-a întrebat, azi vedem, întreabă vără, desi are parei de cântători acolo și desi poți să-mi dau un nume de cântători ți sunt mult buni pe armânești, pe limba armânească. Parei de cântători cu armânești sunt țininitor tu minte este Ilia Pașo. Este un cântător dit Andon Poci, dit Soia Pașo. Cântițile el cântă sunt cântiții vechi, nu sunt cântițile moderne, nale, sunt tot cântițile pe limba românește, zicem, că limba armânească are și cântiții albi. Avem Eli Fara, cântă, nu este, tu armânești nu este născută ca cântătoare armână, este cântătoare arbinesă cu răzătină armână, care cântată își dau 3 ținții cântici pe limba armânească. Alt cântător, ținini, tu minte, sunt grupul de Andopoci, ce cântă pe polifonii. Este un avere de noi.
este scărată, tu CD, tu digitalizată, să ne îmbărtibăr. Și aici mi vine rătora tu minti de cântători. Dar apoi, dar noi avem toate cântățile românești, armânești de tot Balcanul, de România, eu sunt eu im ninti, este avdat repertorul de cântăți, cum zici. Așa este. Ți cântec țare hareațăia, care a dus zborul abeta ti cântății. De cântățile vechi este să joacă fiata cu merul. Este un cântec mult mușat. Am avut din mic toate nunțile de cântat, cu polifonii, cu tâmpinii, cu toate. Și de cântele Nali este un cântec de la Voitul României, un trandafir. Este mult mușat. Se cântă Elena Gheorghe, un trandafir. Sau cântă în spare. Tora are, în afară de aței de andom poști, cânt polifonic, are alți actori pareți, cânt ai să turlei de muzică, întreabă Gianina Constantin. Polifonim, organizația rămas aței, apoi are toți când se adună cântă ceva polifonat. Polifonie organizat, mine aței de andom poști. Tora ne apruchem și câtă bitisită, că noi mai vrem, putem să zburăm și până în Tahina. Dar așa este. Ariți să zburăm. Câtă tu bitisită, tot ne băgăm este întrebări, de întrebai ți cântic țarii Hari, tora ți măcare armânească țarii Hari. Măcare armânească ți are Hari este pita, dar ești nătuți. Pita de toate soile este unul măcare ți-am crescut spitalitate, pitali mai. Al-investi, să dar în vesta piti? Dar, cum nu? Viața a mea este greacă, apoi sfârșată cu un fară mică, și dar ich nașe și aduc, este, răzătina este dit Dropoli, dit răzătina, dit notul Tarbil și este mult aproape cu fara Migitei, Masuveți, toartă. Și arățile și adețile se aduc mult în Balanca, acolo bănăm 100 de ani. Și pita este una de măcare ți-a față mult bună. Bravo! Să bânează în asta. Și tora, tu pitisită, atea de Sonia întrebare, ți zbor armânesc cu țarii Hari. Iai, ca mai multi care ți-au Hari. Este un zbor mult scurt, mai de mult are, spune mult. Ti mine zborul ți are mai mult, mi-arăsește mai mult, că noi rămâi zicem mi-arăsește. Îi dădem pe scurtul tot de zborul, este zborul Domn. Domnul, ziceți, bă, mai noi o tăiem, zicem Domn. Zborul Domn este angreacă mult pe limba noastră. Ca zbor spune mult. Și altul zbor, ți Hari? Altul vără? Vără, ți zăctora, cătuță, este un zbor. Mult. Limba noastră este mult avută. Ca fi un zățit de limba lui așa, mă dar aici m-a simți și m-a scânți, m-a schir, m-a zivăsești. Cărțile veți, limba este mult avută, ma nu este învățată. De bările nauți avem. Amărti, am avea cariști, valină vără bună minduiare vărzu și va să alăxească minduiarea și va înveață limba armânească de andaniț. Costica mi hârsi mult sim tora seara da dumpi moabeti armânească. Timati înclinăciuni la tot taifa, la soi, la soț, acolo și îți da dumizăs ne vedem agonia tu harei. Harau sai și hârstăsesti achimara era mult mușat, zburam de adun, aveam cheroni zburată de adun și cu tuta rămâna mea și mi-i hărăsi mult și pistipsesc și
oruți, să ne adunăm cât mai goniaș, zburăm de aproape atuți, cum zburam și mai nimbi. Așa astea, la întăstămână, joi, snogărșiți, la sihatea 7, dic seară, ajungem Germanii. Seară bună și si zghini. Și zine toți.